Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod din Minecraft. Da, din păcate am fost atât de prost încât am stârț filmarea din greșeală. Și acum o să vă prezint ce am făcut eu în acea filmare. Deci am ieșit la suprafață, după cum puteți vedea. Și noi am ieșit. Cum punem și noi? Aici, stați puțin, punem pauză. Bun, și am revenit. Din păcate m-a luat mama. Da, unde-i mă ăla? Stați așa puțin, că nu mai găsesc. E aici oare? Aolo, mamă, ce mă enervează. Uitați-mă, aici e. Vedeți? L-ai pentru că poate mea. Eu am stat mult să fac astea de foarte mult. Foarte extrem de mult. Uitați. După cum puteți vedea. Noi eram în partea... N-ați văzut nimic acolo. Noi eram, uitați, aici, da? Aici eram. Aici a fost niște fier și l-am luat. Apoi, noi am găsit o mică comoară acolo, în care acea comoară se ascundea această carte, ăsta și asta carte. Și aici noi am găsit fier, apoi, nu, gold, și apoi fier. Am zis că vă prezint. Și aici avem un spawn de zombălăi. Aici când vrem level, o să avem nevoie de acest level, chiar așa avem nevoie. Și dacă avem nevoie de ceva, eu o să vreau să încerc să fac decât cu level, să nu mai stăm noi, să le dăm decât one hit, știți? A făcut noaptea afară, nu face de mine noaptea, e frică. Ce aveți mă, nu mi-e frică. Bun, am ieșit la suprafață. Uitați și asta. Și buf, gata. Acolo, am ieșit acolo, uitați căsuța noastră. Și acolo m-am pus eu puțin. Acolo aș vrea să-mi fac căsuța mea. Dar stați puțin, ca să nu mai stăm. Luăm aici niște piatră, frumos. Și uitați, facem așa. Așa. Nu știu de ce fac. Uitați așa. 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 Bun, și torțele. O torță, două torțe. Bop. Și și să mai punem una aici. Sau să scoatem cu restul întoarce. Să mai rămânem cu toate de stat. Gata. Roșu, ca mine. Ca să știm că acolo este. Atât acesta. Frumos. Și da, și vreau să vă mulțumesc pentru cei 10 abonați. Iuhu! Astăzi să facem un vlog, dar dacă-i Dania, ca să facem un vlog pe Pennyboard. Și cu paramilitara. Dar și acum, dacă avem un măr, facem Golden Ace. N-avem măr. Și dacă o să strângem la acest episod câte like-uri? 5 like-uri. Deci 5 like-uri dacă strângem la acest episod. O să vă prezint cum să facem un lava pen. Dacă nu știți ce este acel lava pen, o să vedeți la mine
pentru că și eu vreau să mă duc cu acel la veterinar școală. Eu deja vă spun de ce aveți nevoie sau nu vă spun. Decât dacă strângem la acest sol 5 like-uri. 5 LIKS likes. Bă, dar restul unde? Nu spune că am avut decât 4 restul. Come on! Și o undiță. Ne mai tâi. Da, punem, eu vreau să, nu, mai, cred că, da, pe screen. Eu vreau să fac, uitați aici. Stați din serial de ăsta. Uitați, așa. Vreau să fac aici să umplu cu pământ. Să umplu cu pământ pentru găurica asta. Găurică, ce găurică, mă, gaură mare. Să umplu. Și să după aia să fac aici casa. Aoleu, stați puțin. Bun, am revenit. Bun, deci, da, hai să facem aici o undiță. O undiță nu face marcă. De... Stați. Bete. Acum... Uite. Bun. Și văd. Și m-am speriat de calul ăsta. Wow. Noi nu o să punem aici. Și aici. Sau o să putem pescui. Chiar aici nu. Stai, știu eu unde să pescui. Stați acolo. Thumbnail, uite, o să pescui mult frumos aici. Așa. Să mă și eu mai bine. Așa. Uite. Bum! Un somon! Da, yeah! Mai bine o să repede. Să nu mai stăm și noi 3000 de ore. Seara asta mâncăm somon la grătar. Da. Haide. Peștișor, haide, cu motor. Uite. Tot un somon. Avem 2 somoni. Acum. Și o carte enchantată sau o șa. Cel mai bine șa. Da, pune puțin pauză. Gata. Că a fost să vină unul peștișor și l-am ratat. Cine știe, poate era așa, mamă. Stăm aici. Uite-l. Băi, avem 3 somoni. Și 3 somoni. Da, aici nu prindem numai somoni. Somoni și iar somoni. Uite, mă vezi, acum am picat un peștișor. Haide. Uite. Ne uităm așa. Încă un somon. Dacă ne mai uităm așa, poate vine mai repede.
Ia mă să mai vine. O, para mea. Păi, parcă vine mai repede. Hai să uităm de aia. Unde e? Acolo e eu, mai. Doi. Haide, haide peștișor, haide. Haide peștișor, haide peștișor. Uite-l. Pește balon. Mergem acum și turnăm asteroide. Asteroide, o să ne facem ferme. De oite. Stațiuni, unde e? Stația avem aici coțenii. Ne facem și un șef. Și hai să vedem. Voi nu veniți, nu? Eu coțeni sau... Uite. Unde v-ați dus? Uite una. Cred că erau două. Este una. Să vedem și după a doua. Dar unde e a doua? Hai, Vioisa. Haide. O, deja filmele 11 minute. Cred că... Uite-o pe a doua. Bun, deci cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Șerban, ea a fost Oița mea. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!